Ați mâncat? Nu, te-am așteptat. Să punem masa doar pentru voi, te rog. Mie nu mi-e foame. Cum a fost azi la muncă? N-am fost la muncă. Am... Știu. Și mă testai sau cum? Nu aș face asta. Știu unde ai fost. Înțeleg. Dar nu este ce crezi. Nu știi tu ce cred eu. Și nici măcar ce simt. Nu știi cum mă simt când văd zâmbetul ăsta larg al tău. Nu faci decât să-mi confirm cea mai mare frică. Că ești fericită cu el.